Salutări și bine v-am regăsit! Numele meu este Adi și astăzi vreau să vă prezint un ceas de la ORIENT mecanic contemporan cu brățară metalică, model AG03001D, cu o carcasă de doar 38,5 mm. ORIENT, acest brand japonez de ceasuri bune și îndrăgite de noi pasionați de orologie, care am purtat câte un ceas pe fiecare mână, dacă am putea. Știați că leul de pe logo-ul firmei, cel din stânga reprezintă firma ORIENT și cel din dreapta reprezintă partenerii companiei. Coroana de asupra reprezintă clientul. La începutul anilor 70, când majoritatea producătorilor se reprofilau pe ceasuri quartz, ORIENT a continuat să facă ceea ce se pricepea mai bine, ceasuri mecanice. ORIENT este considerat una dintre cele 3 mari companii producătoare de ceasuri din Japonia, alături de Seiko și Citizen, dar să nu uităm și de Casio, părerea mea. Încă de la început, ORIENT acordă multă atenție producției de mecanisme automatice de calitate ridicată. Acest ceas are carcasă și brățară din oțel inoxidabil și un cadran albastru foarte frumos. După mine, designul este completat de indexii și mâinile de culoare argintie și de vizualizarea a mecanismului automat calibru F6T22 de tip semi-skeleton și o coroană cu întoarcere automată AG03001D este protejat de o sticlă safir și o rezistență la apă de doar 50 de metri. Cristalul de pe al meu ceas pe care l-am primit are o mică zgârietură pe ecran în dreptul minutului 9 și sub sticlă ceva la minutul 19. Sticla nu are strat antireflex. Ce părere aveți voi? L-ați fi ținut dacă primeați ceasul așa de la cel mai mare retailer de e-commerce de la noi din România? Eu l-am returnat. Să continuăm cu prezentarea. Capacul din spate din sticlă mineral transparent. Pentru a vizualiza designul mecanismului elegant și modern in-house al celor de la ORIENT, cu întoarcere manuală și automată și cu funcția de stop secundar cu 22 de pietre prețioase, 21.600 vibrații pe minut, calibrul F6T22, fabricat în Japonia, brățara care imită 5 linkuri pline, dar de fapt este una, cu diferite tipuri de polish, de la lucios la mat. Eu am încheietura de 19 cm pentru a vă ajuta cum arată ceasul pe mână.
Dacă aveți întrebări legate de acest subiect, vă rog să mi le lăsați mai în jos în secțiunea de comentarii. Până data viitoare, numai bine vă doresc. La revedere!